Atunci când am inițiat Festivalul Cronograf, aveam câteva idei, câteva obiective și unele din ele ne-au reușit, altele mai puțin. Mă refer aici la faptul că ne propuneam în primul rând să aducem ultimele realizări în domeniul filmului documentar din lume, să poată ajunge la Chișinău pentru publicul din Moldova, să reușească să se întâlnească cu autorii acestor filme, să discute cu ei. Un al doilea obiectiv era ca să avem posibilitate să ne lansăm filmele noastre autohtone și documentare și cele scurtmetraj la Festivalul Cronograf. Printr-un alt scop, încercăm să educăm publicul, spectator, cu filmul documentar. Toată lumea știe că un film de ficțiune este mult mai ușor de privit, dar un film documentar este mai mult de gândit. Eu sunt sigur că cei prezenți în sală, cei care au reușit deja să înțeleagă filmul documentar, să-l simtă, sunt publicul fidel al Festivalului Cronograf. Pe de altă parte, acest public încă rămâne să fie într-un număr nu foarte mare. Noi ne-am fi dorit ca publicul, spectator, publicul Festivalului Cronograf să fie de 10 ori mai mare decât este acum. I arrived here like 1 hour before my screening, Space Tourists, and I was really very happy to present this film and to see the reaction. It was overwhelmingly nice and warm-hearted, and I could feel that this film is actually, you know, doing something with the audience here in Chișinău. Our duty is from 3 o'clock to 8 o'clock in the evening, and we have afterwards some receptions, parties, and yesterday it was very nice. You know, dancing, music. It was kind of something which you don't really experience at every festival, something very nice. For me, it's always a privilege and a challenge also to work in a jury, because, you know, you watch the films together and then to learn that somebody has a totally different opinion, it's really interesting. And I think as a jury member, you have to be generous.
Я общался с кинодокументалистами, которые живут на нашем постсоветском пространстве, которые много ездят на фестивали, и очень многие хотели бы сюда приехать, потому что фестиваль оплачивает расходы. То есть можно приехать, если у тебя фильм проходит программу, то оплачивают билет и гостиницу. Это огромный плюс. Команда энтузиастов, которая придумала и запустила этот фестиваль, да, 12 лет назад, и которая тащит его и тащит с успехом, которая сумела убедить финансистов поддержать финансово этот фестиваль, сумела найти команду, которая бы двигала. Это, конечно, вызывает огромное уважение у меня, например. Огромное уважение. Acum m-a impresionat foarte mult ediția de anul ăsta, prin faptul că este una foarte extinsă. Deci, practic, un om sau o structură nu poate să urmărească toate evenimentele, cele satelit. Asta, în primul rând, impresionează enorm. Și organizarea. Chiar dacă țin în mână un cronograf daily, imaginați-vă. N-am prevăzut așa ceva. Eu cred că jurizarea sau judecata este unul din cele mai dificile lucruri pe lumea asta. Din acest motiv, noi am abordat o altă atitudine prietenească, deschisă. Cred că nimic nou nici în acest lucru. Nu există o regulă, există niște atitudini, niște abordări ad hoc. Există și parte de calcul și parte de punctaj, dar ea este extrem de plăcută și nu obligă la lucruri absolut necunoscute sau greu de depășit. Eu bănuiesc că structura care se numește cronograf începe să fie stăpână pe însăși organizatorii. Se întâmplă așa ceva. Păi ce să vă spun, un film fantastic, foarte bun, m-a impresionat. N-am știut cum să lucrează la un portret, am aflat de film. E cel mai bun festival din câte am văzut eu de film documentar. Cel mai tare. Film foarte, foarte frumos, pozitiv, film care te învață și ți aduce aminte că mai poți să și râzi. Și un film care e foarte simplu ca și tehnică, pentru că e doar cea care este pictată și pictorul. Și îți dai seama că acolo există și umor, și tehnică, și poți să înveți și lecții de pictură, poți să cunoști și psihologie umană. Eu sunt un tip așa un pic mai sensibil și dacă sincer încerc cumva să evit documentarele pentru că mă sensibilizează prea mult. La asta de ieri, de exemplu, la Gabor, eu am și plâns un pic pentru că taică-mi are cam aceleași probleme pe care le are și personajul Gabor și chestia asta m-a sensibilizat foarte mult și chiar mi-am revenit destul de greu și azi, sincer să fiu, nu prea vreau să vin la niciun documentar pentru că dacă mai vedeam un film de genul ăsta, cred că mi-ar fi, nu știu, mi-ar fi fost greu, știi? Thank you.